Salut și bine ați venit la primul episod din Sniper Ghost Warrior 2. Da, o nouă serie care sper să vă placă. Cel puțin, da, mie mi se pare un joc ok. Și da, sper să ne distrăm. Nu o să vorbesc prea mult pentru că vreau să fiu cât de cât atent și da, cam asta ar fi tot de zis. Da, grafica e una destul de bună, zic eu. Ok. Așa, sper să... Clear. Let's go. Da, merge destul de bine. Așa, hai să mergem aici. Da, am jucat puțin jocul, nu foarte mult. Știu cam câteva chestii. Hold. Weapons call. Contact one soldier. On my mark. Așa. Ready. Ok. Good. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn. What the hell's he doing? Cole, check your thermal. Go for it. Să-l iau și pe tipul ăsta. Okay, let's move. Careful. Perfect. Hai. Așa. Any intel on how secure that radar is? Scarce. It's been blocking our view quite effectively. That's why we need to take it down. Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel. Da, se mișcă destul de bine. Sper să se miște tot așa și în videoclip. I hear something. Stay to the right. Looks like they're alone. Let's sync up. Right one's mine. Get ready. 3, 2. Stop. Fuck, that was close. Ok. There's too many. We need to dodge them. Move on my go, but keep your head down. Follow me. Hai, după tine. Nu te uitați spre mine. Așa, perfect. Da, grafica arată destul de ok. Da. They're coming this way. Stay still. Aha. Sper să nu se rupă vodul sau ceva. You hear that? What American are they talking about? I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry. Okay, let's move. Careful. Hai, după tine, my friend. Aparatul destul de ok, chiar dacă nu sunt pe high, sunt pe medium. La graficele de video, pentru că am zis că se pot filma liniștit și merge destul de bine. Ok, să lăsăm să treacă. Tipii ăia, așa, au plecat. Anderson, follow my lead. Acum? Ok. Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me.
acum. Let's have a look. Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully. Stand by. I'll call out your shots. Ready. Heads up. Tango advancing in our direction. Take them. Belay that. Boats in our vicinity. No shot. God damn it. Yeah, I know. Let's wait them out. Care bărțuiți, mă? Ah, cred că vine acolo ceva. Da. Что случилось? Почему ты тут остановился? Чёртов двигатель заглох. Ржавый ненужный кусок дерьма. Может, бензин кончился? Подожди-ка. Пойду посмотрю, может, в кузове есть. Shit. Stay calm. Don't shoot yet. Ok. Эй, стой! Заработал. Что? Все равно надо проверить. Садись поудобнее. That was close. Boat's clear. Shoot his brains out before he gets back. Okay, guy on the pier's alone. Weapons free. Așa. One Tango by the campfire's mobile. Let's see where he's off to. A? Clear. Take the shot. Suprească tipul. Haide, perfect. Da, s-a întins cu mâinile aștepta. Let's Să take him moară. at the same time. Ok, eu trag în tipul ăsta. Frumos. Come on. Razor 3-1, give me a sit rep. This is 3-1. Encountering minimum resistance throughout the West River Bank. A RET at the rendezvous is on target, over. Copy that 3-1. Ah. Steady as she goes, Keller. Hoorah! Ok, cam asta a fost pentru... Stay low. Cam asta a fost pentru episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Stop. Și ne vedem data viitoare. Let us slip up. Salut! Target the Tango on the right.